Bună, ce l-am și space la un pideras. Uite-l, cum joacă din nou, cu masele scoase afară. Cum a pistolul și de, uite așa. Ut, candonule. Uite-l și se întinde nahui. Uite. Pește bolă, piderașilor, sușilor, piderașilor, piderașilor. Moza e bine acum. Oi, pideraș, suși, ibanute. Uite, dă din cochetă piderașul. Uite-l. Și uite-l și șpagat are, uite. Mai șpagata normală. Și ați vrut mâna pe și uite. Uite altul nahu aici. Acum mergem și prindem altul. Uite-ți bine. Так, блядь. Ну, сука.